administrației prezidențiale, președinția României, sprijinită de autorități și instituțiile statului român și la dame precum cele evocate astăzi aici, declasându-i Însă aveam Bugu acolo care mai prindeam, mai pescuiam pește. Ne-a ținut 15 zile acolo la Alexandru, și după aia ne-a dus într-o comună la Cazârca. Acolo am stat până în primăvară. Deci a strâns o parte din comună, jumătate așa, i-a scos din case și i-a strâns într-o parte, în stânga, și în dreapta a fost liberă casele alea. Tot așa, cam 100 de familii am fost. Dar până în primăvară, când a început munca la Delenii 2, n-a mai rămas jumate. Toți morți, mureau. De foame, de păduchi, de nespălare, fără medicamente, fără absolut nimic. Am trecut prin atâtea necazuri, că a murit mama, a murit frații mei, a murit tata marele, a murit... Am fost destul de presat, destul de năcăjit, destul de chinuit, destul de amărât, flămând, nespălat, plin de păduchi. Păduchii nu-i mai luam așa după noi, îi scuturam. Nu mai era cazul să mai iau cu păduche de colea, una de colea, decât îi scuturam afară pe câmp și acolo îi lăsam. Și mă curățam de ele. Alții care au plecat din anumite ținuturi și au venit în România, i-a despăgubit, le-a dat case, le-a dat tot ce a avut acolo. Dar nu pe noi, nu ne-a mai despăgubit cu nimic, absolut, nici cel puțin un pat. N-am putut să primim de la stat, sau o pătură sau ceva. Nu. De ce credeți că nu primiți despăgubiri? De ce cred eu că nu primim? Pentru că guvernul nu se interesează de situația noastră, că și noi suntem născuți în România și noi trebuie să participăm și să avem drepturile astea care se cuvine la toți românii, nu? Chit că suntem de etnie romă, dar în schimb drepturile de la români trebuie să le avem și noi. This is very, very important. Today marks a terrible event in Romania's history, but also for humanity. It's very important that we not forget what happened during the Holocaust here in Europe, here in Romania. Din păcate, datorită